acum vom face episodul 2. Noi o să facem, adică noi o să încheiem episoadele fără să vă zicem, adică sper că v-a plăcut, încheiem, știi? Adică când se termină, se termină. Am luat cheia și ăla o sări pe noi, nu cred că ați văzut faza sau poate, nu știu. Da. Deci, acum... Deci scuzați-ne că am închis noi brusc. S-a terminat live-ul ăsta sau ce o mai fi. Nu s-a terminat, dar... nu mai avem spațiu. Da. Și, oh my god, what the... Ce facem? What? Mă, bravo. N-am ajuns până la partea asta. Na, bravo. Restart the generator. Bă, vine ăla acolo, cred. Uite-l, fugi, ascunde-te. Oh my god, era, l-am văzut. Și eu. Uite-l. Mamă. Ăla e porc mic și gras. Dai, scuzați că fac asta, dar nu știu ce fac de fapt. Dar dacă nu se vede bine, asta e. Deci nu am ce să fac. Oh my god. Nu plec, băi, eu nu sunt nebun. Băi, dacă aș avea o stres, aș sta doar la zombie. Cu și zombie, cred. Crezi doar, stai. Am plecat? Nu. Hai sta. Nu plec de aceea, mă. Stai pe veci. What? Gata. Mai bine, hai să te ducem pe acolo. Bă, știu eu, fac tare, du-te la lift. Chiar? Da. Apasă. La lift, mă. O picat ăla. Un picatură. Asta e faza tare. Frate. Că pică unul în cer. Oh my god. Merem. Da. Cu Dumnezeu. Acum, ce-o fi? O fi, dacă am murim. Și dacă se încheie fără să știți, noi ne... Deci, serious, până să mai îmbrăcăm Gaz, de punct, doi. Și trebuie să pun, să dau într-un buton. Pe doi. Și mai îmbrăcăm, adică trebuie să... Adică de vreo două, trebuie să dăm de vreo două ori pe două butoane. Gespam 1, gespam 2 și mai îmbrăcăm, adică într-o cameră unde mai e o manetă cică. Oh my god, nu mai avem baterie. Deci de acolo am venit. Aici, nu știu ce, aici, să vedem dacă putem. Aici e un din ăsta pump. Luare aici, ce-i? Încă un din ăsta pump. Ok, le-am găsit pe alea două, dar mai îi încă una. Hai. Și, nu știu, parcă tu mi-ai zis că aici o să vină cineva. Nu. Ba da. Ai auzit? Ai auzit? Am auzit. Să ne ascundem sub pat. Putem să ne ascundem și sub... e o baterie acolo, cred. Uite-l pe ăla, la ușă. Ei, ce fac, mă? Tu o să plătești ușa. Zic că e, bă. Ăsta o să plătească. Dar de ce ne trebuie Adidas? Putem să ne stăm în picioarele goale, că doar nu sunt 5.000 de microbi pe jos, nu? Nu, bă, da, nu. Da, ăsta o să plătească ușa. Bă, sper că ai bani de sus să o plătești. Că noi nu dăm împrumut. Sper și eu asta. O dă la baterie. Yay. Nu se întâmplă. Aici. M-a văzut. Că l-au după mine. Fugi. Fugi. În dulap.
Am auzit după mine. Mamă, ce-mi bate inima, frate. Și mie. Nu ies de aici nici pui marți. Nici. Stai. Încă rec. Adică la telefon. Nu ieși. Ne riscăm să ieșim? Da, eu nu, frate. Uite pe... Scuzați. Pe ce cred că trebuie să dăm? Baterie. A plecat ăla. Da, au plecat. Hai mai bine. Știu ce trebuie să fac. Trebuie să întorc asta și cred că o să vină aici. Da, sigur o să vină aici. Pentru că deja știu, hai să ne ascundem în celălalt de acum. De data asta. Frate, ce-mi bate inima, frate. Și mie. Ce? Mai se filmează? Da, de ce? Nu te știu. Na, au venit aici. Hai, Bine? ieși. Nu mă duc eu ăla. Bă, îți consumi bateria. Da, uite-l, e aici. Îl văd. Și eu îl văd mânuța. Și O să te găsească. o deschis cealaltă dulap. Ăla a deschis pe al meu. Și că zice another ghost, adică cred că era o fantomă. Poți folosești bateria degeaba. Mă ducem eu la... Nu te duce, zici să nu te duci. Mă duc. Dacă ar fi ăsta, eu stă pe acolo pe veci. Cu baterie. Știu. Și ce parcă era, nu? Hai luat-o, mă. Și acum ce trebuie să faci? Încă o baterie. Trebuie să nu vedem, trebuie să nu vină aici. Vine aici? Vine aici. Va, frate, vine aici. Ascunde-te în celălalt. Nu, Asta. o să te găsească. Cred că o să te găsească. În ăsta. Frate, eu sunt aici ca o mămâie. 3. O venit. Acolo. Da, deschide dulapul. Dă-l mai mult. N-a venit. Ura! Spuneați-o, da și nu l-ați spus. Stai, lasă. Nu te duce. Te duce. Mă duc. Bă, frate. Îi zic eu să nu te duci. Hai stai un minut, două. Da, un minut. În dulap pentru ce? Să dur. Nu. Mă aude când fug. Deci. Nu vine încoace? Deci nu știți cum îmi bate inima. Ești mie. Deci, rău, dacă te uiți la așa ceva și zici că e ușor, mai încearcă tu atunci. Nu, m-a văzut. M-a văzut. De unde știi? Pentru că se aude muzica aia de groază. Gata! Deci,
Nu știți cum îmi bate inima. Deci mor, deci, mamă, deci nu mai pot, frate, deci nu mai pot, frate. Am trecut. Mamă, deci să-mi bat piciorul cum îmi tremură mâna. Și mie? Și acum ce facem? Bă, scoate și tu că mai ai baterie. Mamă, nici nu mai pot să înghit. Eu mai pot. Frate, eu nu mai pot, frate. Bă, deci pune mor. pauză să bem un pahar cu apă. Nu, uite aici, Hai bă să punem pauză să bem un pahar cu apă. Iolo, frate. Deci nu, mamă, deci nici nu pot să mă uit, uite. Deci uitați-vă cum îmi tremură mâna. Doamne. Bă, deci mor de... Uite! A venit ăla, oh my god. A venit popa. Nu popa să ne de cinezi. Nu, what? Este de la CIA, what the... What a rider! E fantoma, oh my god. Oh my god. Oh, știi ce înseamnă asta, că ne ducem acolo. Perfect, perfecțiune. Nu, iar. Oh my god, frate, 11 minute. Perfecțiunea lumii. Oh, frate, cum am trecut de ăla, dar ne-au văzut, bă, am trecut, frate. V-ar fi fost tare să, înăuntru trebuie să ai magazin și să-ți cumperi porțiuni de invizibilitate. Sau să-și cumpere arme. Da, chiar bă, tragi. Minigun. Minigun chiar, bă. Sau bazuci. Frate, Sau bombe. ce epic fail a fost. Oh my god, deci numai un agresat bandul rap, frate, deci numai atât am făcut, ok. Deci, murim noi aici. Ok, cred că o să încheiem episodul aici. Acum, chiar că trebuie să încheiem aici, deci... Da, bine, ne auzim data viitoare. Stai mă, că trebuie să scrie saving mai întâi. Da, chiar bă. Dacă nu scrie acum chiar că suntem în varză. Saving, bun, deci cam atât. Cred, pa, pa.